Uniunea Europeană sprijină Chișinăul pentru a-și consolida securitatea în contextul în care mai multe drone rusești ar fi violat spațiul aerian în ultima perioadă, declară șeful diplomației UE în Republica Moldova. Yanis Majeic a spus pentru One TV că neutralitatea Republicii Moldova este ignorată de Federația Rusă. This is very regrettable that Moldova's neutrality is being ignored by the Russian Federation. From our side, we have been working and are working with the Republic of Moldova also on improving its security. Already for several years, Moldova has been benefiting from the support of the European Union through the European Peace Facility. In fact, the Republic of Moldova is the second largest recipient of our aid, which so far has been in the value of 137 million euros. And of course, we are ready to continue this support in the areas that are necessary for the Republic of Moldova and its security. Doar în perioada 9-20 noiembrie, 4 drone au fost depistate în raioanele Criuleni, Căușeni, Râșcani și în municipiul Chișinău. Potrivit poliției, este vorba de aparate de zbor care însoțesc dronele de tip Shahed de origine rusească, care nu aveau explozibil atașat.